Bună ziua! Bună ziua, pe sistem! Cum vă simțiți astăzi la prima oră de condus? Domn profesor, să știți că mă simt foarte bine, am puține emoții, dar mi-e un pic cald. Vă e cald? Da? Păi dacă vă e cald, să știți că puteți să dați drumul la aer. O să dau drumul la aer? Sigur că da. Moară familia mea de când țineam în mine. Dom'le, ce faci, dom'le? Ești nebun? Ce-ai făcut, Fernando? Păi dar n-am spus că pot să dau drumul la aer? Fernando, vă rog din suflet să-l scuzați. El are emoții la prima oră. Păi nu se poate așa ceva. Să nu mai faci niciodată. Da, bun. Niciodată. Gata, lăsați-l că îl stresați. Haideți să începem. Nu, întâi o să discutăm puțină teorie. Să știți că în afară de proba practică o să trebuiască să aveți câteva noțiuni de legislație rutieră. Să moară familia mea de nu! Cel mai bine pregătit pe sistem elev sunt de pe toată rața localității Pipiric, Fernando, să știe. Da. Nu vă mai jucați, nu vă mai jucați cu pedalele. Spuneți-mi, vă rog, care este viteza maximă admisă în localitate? În localitate, o oră. Cum, dom'le, o oră? Viteza e o oră? Sex, o oră la viteză cu Fernando pe sistem. Fernando, potolește-te. Potolește-te odată, că ne faci de râs. Uitați, ne faci de râs peste tot. Lăsați-l, că îl stresați. Vă întreb ceva mai ușor, da? În zonele de munte... Adică în zonele muntoase... Da, în zonele muntoase... Sunt intelectual să moară familia mea! În zonele muntoase întâlnim adeseori un indicator rutier în formă de triunghi care are desenat pe el o capră neagră. Ce semnificație are acest indicator? Atenție, grajd! Cum adică grajd, Fernando? Cum adică grajd? Cum adică grajd? E capră sălbatică, nu capră domestică. Capră sălbatică. Atenție, grajd sălbatic! Nu. Fernando, gândește logic, da? E un indicator cu dungi roșii, da? Un indicator triunghiular. Ai mai văzut indicatorul ăsta și are desenate niște pietre pe el. Indicatorul ăla e cu atenție cad pietre. Deci ăla cu capre e... Atenție, cade capre! Mai am o singură întrebare teoretică. Știți, e un indicator rotund, roșu, cu o dungă albă pe orizontală. Ce semnificație are? Atenție, Dinamo! Fernando, încetează dementul. Da, vă rog din suflet. Dar cred că emoția, că acum nu știu. Emoția, prima că dată... e pământ de flori, nu se poate. Bun, o să exersăm acum, o să trecem la practică, da? Începem cu plecarea de pe loc. Plecarea de pe loc? Plecarea de pe loc. Domn profesor, să aveți o zi bună, ne vedem acasă, te pupă sistem! Fernando! Alo! Alo! Ce faci, domnule? Uite, n-a spus că exersăm plecarea de pe loc! Treci mașina acum! Plecarea de pe loc cu vehiculul, Plecarea de domnul... pe loc, dementule, cu mașina! Treci aici Mă mașina! întorc în mașină! Te rog! Și o iei direct de la început! Bună ziua, domn profesor, ce mai face mici acasă? Da. Bun, Doamne, iertați-l, vă spun că... Nu, vă rog frumos să nu vă pierdeți răbdarea cu el. Dar odată când și-a dat drumul, gata, o ia... Am înțeles. Să știți că nu este pentru prima dată când mă aflu într-o mașină. Eu am mai fost de 2 ori închis în mașina de spălat când eram mic, că m-a închis o soră de-a mea mai mare, turbo! Fernando, domnul profesor nu vrea să afle detalii gata, de-astea. am înțeles. Bun, ai călcat ambreiajul? Să moară familia mea, nici n-am plecat de pe loc, deja am călcat pe cineva. Fernando! Deci, moară familia mea. Stai pe loc, te rog eu, liniștește-te. Fernando, Deci dacă ambreiaj a trecut pe aici, n-avea voie că nu era trecere de pieton, nu e vina mea. Explicații dumneavoastră, Fernando, că nu se ambreiajul e o pedală, nu e o persoană. O pedală, ai înțeles? pedală? Da, uite-te la picioare că ai pedale. Aveți mai multe pedale. Dar ce? La picioare am pedale? Da. Moară familia mea, pe ori e mașină, ori e bicicletă.
Doamne, Incredibil. Nu, dar o să Gata. se descurce, o să vedeți că Vă o să rog, fie cel mai bun elev al dumneavoastră. Liniștește-te puțin, apasă cu piciorul stâng pedala, hai că ți-o bag eu în viteză. Să-i bagi lui nevastă ta în viteză, vagabontule! Să moară familia mea! Păi tu vezi cum vorbește asta cu mine? Fernando. Am venit la oră să-mi o bagi în viteză! Tu te drecu de vagabond, tu drecu! Hai că ești vagabond mare! N-ai nicio șansă la mine, mă, că nu sunt gay, sunt idolul la femei! Dom'le, așa Fernando, se spune, E o domnule. expresie, așa se spune, Când că... o introduci în viteza întâi, așa se spune. Hai, te rog frumos că ne dă Bun. omul ăsta afară. Calcă pedala Ai aia. călcat pedala? Ai călcat-o! Accelerația, Așa. nu e aia, e cealaltă cu celălalt picior. Ușor, vă rog frumos! Întâi ne punem centura. Centură? Da, vă puneți o centura. La geaca pe care o am și care este din piele de leopard naturală de la Milano, nu merge nicio centură, două bretele direct în fratelii sunt să moară familia mea. Centura de siguranță, dementule. Hai, lăsați și fără centură să vedem cam cum Da. se descurcă așa. Bun. Pornești, doamne. Acum, înainte de a porni, te rog să te asiguri. Să mă asigur. Da, te asiguri. Acum, Nu, Fernando, mâine. Acum, normal că acum. de așa că ești nebun, ești vagabond. Să rămână Casa de Asigurări de Sănătate. Ceață! M-a scos din minți! Păi n-a spus să Din mă minți! asigur. Da! Din minți! M-a Dom'le, scos! să te asiguri ca să vezi dacă nu vine cineva. Dar de ce e mașina furată? Doamne Dumnezeule, Dom'le, uite-te, domne, în oglindă. Sunt frumos să moară Cipilandă, nu cel mai frumos din Pipiric. nu sparge 7 ani de ghinion! Să zicem că te-ai asigurat, da? Te-ai asigurat. S-a asigurat. Nu e mai am totul. răbdare, Vă rog, gata, nebunește, să încercăm să pornim și Bun, noi. haide, dă drumul la poziții. Se dă drumul la poziții. Da, domnule, dă-i, drumul la Domnul profesor, poziții. dă drumul! Poziția 1, misionarul. Poziția... Gata. Ce faci, domnule? Ce Fernando. înseamnă asta? Păi n-a spus să dau drumul la poziții. Nu, pozițiile de la... Pozițiile, La lumini. n-ai citit de ele în cartea aia de Păi dar ce? legislație? Păi am citit cartea de legislație, nu Kama Sutra. Fantastic, gata. Bun, hai să-i dăm drumul. Trage ușor de volan, stânga, puțin atâta și calcă puțin accelerația. Puțin cu grijă că e turbo. Este turbo! Nu, calcă ușor, așa, breajul, și cu piciorul pe accelerație, puțin, ciupește accelerația. Să o ciupesc? Da. Nu, cu piciorul. Nu. Celălalt picior, pune-l pe ambreiaj. Nu. Incredibil. Incredibil. Haideți să încercăm să porniți... Fernando! Pasă pe ambreiajul ăla cu piciorul Ușor. stâng și cu piciorul drept, ușor, că ne că moare să- motorul. Moare motorul! Mare Da, motorul! dacă apeși tare... Dumnezeu să ierte pe sistem! Doamne, Fernando, Dumnezeule, încetează că l-ai Doamne, scos tu-ți dai din seama minți. cât timp am pierdut? Tu îți dai seama ce se întâmpla, de exemplu, dacă aveam o urgență? Eu de când am venit la oră am o urgență. Păi vezi? Dă-i drumul! Hai odată! Dau drumul la urgență. Dă-i drumul! Din partea Napoli